Nu ne mirim în situații de este, dar taxele, cotele de impozitare ar fi aplicate de la 1 iulie. 1 octombrie trecut, unii proiectul bugetului pentru 2016. La noi proiectul bugetului este gata, este și politica, în iulie, inclusiv, este, sunt pregătite foarte de mult. Cine nu vă dă drum? Noi dorim ca pe anul viitor să avem un program cu Fondul Monetar Internațional. Și nu ascundem asta, pentru că de programul depinde pachetul de finanțare atât pe partea investițională, pachetul de granturi de partea Uniunii Europene, pachetul de finanțări pentru buget direct. Dacă noi aceste cifre nu le vom coordona în totalmente cu această instituție și nu vom avea un acord, noi vom avea cu tot un alt buget și altă politică. Reșind din asta, noi negociem acum toți parametrii, atât politici fiscale cât și buget, parametrii bugetari cu Fondul Monetar Internațional. Suntem aproape de a obține un acord în acest domeniu. După asta venim și aprobăm în Parlament.